Deci ea e... Stai, ai răbdare. Ascultă, stai așa. Așa. Ea e fata mea. Fata mea. Nu. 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 Puia ta. Tu ești puiul meu. Tu ești puiul meu. Nu. Ba da. Stai așa, ascultă. E puia ta și ea puiul ta. Păi tu ești puiul ei și ea e puiul meu. E puia ei și puiul ei. Nu. Nu. Hai să ne lămurim. Ascultă. Acută. Tu ascultă. Tu ascultă. Acută. Tu ești puiul ei, Puia. iar ea e fata mea. Ea e fata mea. Nu. Ea e fata mea. Nu. Ea e fata mea. Fata mea. Tu ești puiul ei. Tu ești fata ei. Hai cu fata, că cu puiul nu e bine, nu? Nu puiul. Nu puiul. Nu. Deci, tu Tu, Antonia, ești fata mea. E tona ea. Așa. deci tu ești fata ei și ea e fata mea. Ești de acord? E Ești bine de acord? așa? Da. Bine, bravo. Nu. Cum nu? Nu ne-am lămurit? Puiul și puiul. Eu tu sunt e- puiul ei. Nu. Ba da. Iată în tona ea. Păi ea e fata mea și tu ești fata ei. Tona ea. Antonia e fata ei. E fata ei. Nu, fata. Nu e fata mea. E fata ei. Fata. Nu. Cum nu, măi? Așteaptă. Fii atentă. Atentă, da? Atentă. Nu. De ce nu? De ce nu? Puiul e tona ea. Ea e puiul lui Nona și tu ești puiul ei. Nona. Este ea nona. Eu sunt mama, dar ea e fata mea. Fata ea e fata mea. E cum să Nu. fie fata ta? Tu ești fata mea. Nu. Ba da. E tona ea. Antonia. E fata lui Pușa. E fata lui Gina. Este dona ea. Iar Gina este fata mea. Gina. Gina este fata mea? Este la fata mea. Nu e fata ta, e fata mea. E fata mea. Nu poate să fie fata ta, tu ești fata ei. Nu? Este dona ea. Antonia e fata lui Gina și Gina e fata lui Mimi. Este mimi. Nu le înțelegem deloc. Că nu vrei să mă asculti. Deci tu ești fata ei? Ascultă. Ascultă. Atona ea. Antonia e fata ei. Nona. Nu e fata lui Păi eu Nona. nu sunt nona. Cum ne lămurim? Deci, fii atentă. Atentă, da?